Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Nu uitați să apăsați acolo butonul de like dacă vă place ce fac și să vă abonați. Astăzi, de astăzi o să începem o serie de Minecraft Survivor, pentru că nu am făcut cu Survivor, doar pe creativ. Așa, aici am făcut eu ceva, am făcut portalul cu astea. Bă, gata, nu mai arde nimic. Și ce mai pe aici? Așa. Acum o să mergem să facem ceva pe afară, dar nu prea avem cu ce. Dacă vă întrebați de ce am câte 64 de astea, am fost pe creativ. M-am jucat cu cineva și l-am dat pe creativ. Uite, clopot. Chiar mă gândeam să fac o biserică. Treaba e că nu prea am de mâncare. Cum să face sticluțe? Ca să iau miere. Cum am luat asta la ăla? What? Intră repede aici. Ce naiba era? Acum o să... Unde sunt sticluțele? Uite aici. Și cum le fac? Așa, nu. Un crafting table pe aici? Nu. Aș vrea să pun de aici, cred că nu vă deranjează, na. Uite, ăsta am. Cred că și alea se face la fel tot din asta. Da. Hai mă, fun. De unde sunt? Uite aici. 48 am făcut. Să pun asta aici, să le pun aici. Și mă duc să iau niște miere. Că eu am făcut aici. Dar nici nu pot să mă urc. Mamă, ce m-am speriat! Hai mă, ia. Hai că bea. Gata. Să facă și viața. Mai are ceva albinele cu mine? Că nu le-am făcut nimic, doar am luat miere. Aolo! Nu aș vrea să vin aici în casă să... Na, după aia rămân fără miere. Ce repede să facem mâncare, frate. Hai mă.
Sper că nu mai vine. Fugi că mor. Bă, n-am voie să iau miere. Doar eu v-am pus acolo. Eu așa o să mănânc. Gata, lăsați-mă în pace. Mă duc să le iau și pe alelalte. Bă, nu mai stați aici. Gata, nu mai am nimic în mână de la voi. Ia, acum vine. Hai să încarce viața. Aici are și ele flori. Pa. Ia să mergem. De văcuța. Mergem la piscină. Hai că și am luat. Haide la piscină. Să vedeți acum pe timp de seară, piscină, bam! Mai ales că suntem în carantină. Bine, suntem în carantină, acum avem voie să ieșim. Nu, zombie! Pleacă de aici. Pleacă. Tu nu o să pleci. N-ai plecat, da, hai să vezi bătaie câțiva. Bă! Mamă, pe el să pune cu mine, mă. Păi tu te pui cu mine? Te pui cu Antonio, mă, unde ești, mă? Vină, mă, încoa. Eu mă încoa acum. Ai fugit, da? Ți-e frică? Așa, am revenit. Bă, dar nu mai... Doamne, eu căutam itemele și itemele era aici. Dar nu le avem de cu asta la mine, nu? Sau de cu asta? Nici eu nu mai știu ce iteme avem la... Mama, am crezut că e creeper acolo. Eu te-am plecat, mă, e frică, da, a plecat. Ce-a mai... Bă! Care-și mă va aici? Nu? Să nu vii la mine. Ia. Mai e, mă, ăla pe aici? Te vulpea, bă. Eu te vulpe. Mai facem noi câte caterinca, așa. Vulpița? Eu tot pe vulpița. Tot pe vulpița. Dacă dau în ea... Aoleu. Ce-am crezut că mă mușcă? Am crezut că mai ia direct. Nu mai stă la discuții. Ia. Pa. Ce era aici? Nu era nimic. O, pâine! Ia uite ce are villager ăștia pe aici. Hai să le dau pe toate. Le iau pe toate. Să servească și ei de la mine dacă vrea. Ce aveți, mă, și așa. Lăsați-mă în pace. Ia-te, mă, ele vine la mine. N-am crescut pepeni, ia-te. Dovleci. Îi luăm. Bă, nu-mi dă să le pun înapoi. Nu merge să-i mănânc. Sau pot să-i pun. Ce, mă, a crescut altul? Bă. Ia nu tu. Dacă îl tahi el.
Să țineți minte, adică țin și o minte. Nu punem la loc și îl pun și pe ăsta. N-am ce să fac cu ei. O, în sfârșit a venit ziua. Uite, fructe de pădure. Dacă... Hai, ia-mi viață. Păi nu vă iau pe toate acum. Uite. Mă duc să pun floricele la ale. Unde sunt? Uite aici. V-am adus la floricele. Dar una nu mai are loc. Uite aici. Nu vă uitați la mine. Ia să iau și asta. Fugi. Mama, a venit toate. Ia. Veniți încoa. Nu vine, mă. Nu, stai acolo. Gata, nu mai am... Bă, nu mai am de la voi. Am dat în ele. Am dat în ele și mă omoară. Toate mai ele se dă la mine. Ia, unde sunteți? Ia vină tu încoa. Hai că te iau ca un static. Că nu mai se ale alte de mine. Dar nu mânca, mă. Gata. Aș vrea așa să pun niște copăcei, dar nu pe aici. Iată ce-mi dă. Un copăcel. Hai să-l punem pe ăsta. Îl punem aici. Și ce trebuie să-l lud sau ce? Să crească. Dar cred că crește și fără să-l lud. Ia stai așa. Uite și apă. Bă, bea, bă. Bea apă, mă. Și pom, mai e. Am crezut că nu mai e pom. Gata, acum crește, sigur. Dacă am zis eu că crește, îți dai seama că crește. Aici e unde am fost noi, că am furat, nu? Da. Mai e nimic, ia să mai mergem pe la ăștia. Aici e la mine. E am ceva? Eu uite încă un pom. Ia să-l pun și pe ăsta. Unde să-l punem? De unde e pomul? Îl punem aici, lângă case, între. Hai mă, dă-te jos.
N-am reușit să construim nimic. Acum vreau să iau niște de asta să fac ceva. Dar nu cred că o să termin acum. 5 ceasul. Mai ținem 10 minute. Adică nu e 5 fix, și e 5 minute. Ia să mergem acum la crafting table. La pe unde era aia? De pe aici. Găuie repede. Dacă îmi zice acum ceva, am uitat. Într-o oră am uitat tot. Cum să facem? Nu știu. Nu, decât așa. Mamă, 24. 56. Dar nu era 40 maxim. Ce mi-a dat 56? Într-un dol. În fine. Eu așa știu. Ba nu, 45. Sunt 64. Acum mi-am adus aminte. Și de ce nu pot? O să fac ceva să-mi găsesc un cal. Uite aici. E de ajuns înălțimea. Nu fac cine știe ce. Cât am pus. Așa, mai de început. Bă, ce tot s-au de afară. Să sparg eu asta de aici. E prea mai nervoasă. Nu mai am.
crafting table-ul ăla la mine. Cred că mănâncă și fructe de pădure, nu? Cred. Nu. Șaptesprezece. Ia zic că-i de ajuns. Treaba e că nu prea avem de-asta. A început ploaia. Mai intra ceva. Păi cam atât și în episodul de azi. Mâine o să facem asta. Și salut!